On the spot! Bună seara, doamnelor și domnilor! Suntem aici la On the Spot Live FM cu invitatul nostru special în această seară numit Margareta! Margareta, foarte frumoasă, care are și un talent, am înțeles. Dar, în primul rând, spuneți-mi, cu ce vă ocupați? Bună seara, domnilor! Eu am o meserie foarte, foarte frumoasă și anume de a face curat. Dacă n-aș fi eu, cine ar mai face ordine? Păi, mama de obicei face ordine la mulți. Domnule, pe stradă! Pe stradă? Sunteți inginer de salubritate? Da, sunt inginer. Am înțeles. Așa numesc eu meseria mea de bază. Și totuși ați venit la radio pentru a ne explica faptul că aveți un talent născut. Da. Când măturam strada, mi-a venit inspirația. Și anume am apălit o muză drept așa. Și atunci am început pe loc să compun versuri și să le scriu așa pe loc. Le scriem pe gunoi, peste tot. Unde găsim pe acolo le scriem. Și așa am compus un album care se numește... Văd că l-avem aici în față. Se numește Când gunoiul cutreieram. Așa, și ne puteți spune ce melodie ați vrea să le... Am una tare, tare preferată de mine și de public. Îmi place și sună așa. Dă cu mătura. Dă cu mătura. Am înțeles. Până atunci, vreau să vă întreb, sunteți căsătorită, domnule? Da, domnule. Deci sunteți domnule. Am înțeles. Aveți copii? Nu, domnule. Ok, atunci. Pune melodia. Da, să punem o melodie și să ascultăm. Dăm cu mătura. Dăm cu mătura. Și veselă. Melodia numărul 4, 2, 1. Dădeam pe stradă cu mătura și m-a lovit o muză așa. Dădeam pe stradă cu mătura și m-a lovit o muză așa. Eu culeg gunoaie, e o meserie foarte tare. Vreau să încercați și voi, veniți, veniți să vă angajați la noi. Eu sunt din Republica Moldova și am venit să fac furori aici, la voi, pentru că m-a pălit muza. Melodia 2 de pe acel album. Pune melodia 2 care se numește Am multe mături. Văd că aici scrie pop dance. Da. Este un alt gen... Da, domnule, eu scriu de toate genurile. Adică sunt compuse chiar de dumneavoastră. Da, domnule. Extraordinar. Și ne puteți spune mai multe cuvinte cum a început, cum a plecat această idee a Bă, domnule, eu de ziua mea, de fiecare dată, primesc câte o mătură. Să-ți imaginezi dacă vin, să spunem, măcar 20 de invitați la mine, 20 de mături, domnule. Da, și eu când mă duc la servici, nu știu pe care să o iau. La o oră, una, la o oră, alta și tot așa. Deci, se explică. Punem în 3, 2, 1. Știi că scutur, știi că mă ajut și de mături. Odată pe an este ziua mea, odată pe an tu vii la ea și mi-aduci în fiecare an un cadou pe care mi-l doream. Și mi-aduci în fiecare an un cadou pe care mi-l doream. O mătură, o mătură, șterge praful și scutură, o mătură. Dar atunci când tu pleci, eu rămân cu 20.
sfârșit, după ora 12 noaptea, bănuiesc că nu e indicat să punem pe post așa ceva. Și, vedeți, de 12 noaptea, se schimbă radio, mai spot, este melodia. Mai spuneți mai multe despre melodie. Cum v-a lovit inspirația la această melodie? Îl iubesc foarte mult, știi? Așa tocmai îmi sare inima din piept. Și de asta vreți să-i faceți un asemenea lucru? Asta din dragoste. Da, așa îmi arăt eu sentimentele. S-a auzit, doamne și domnilor, fel și fel de iubire. În 3, 2, 1. Iubesc pe Cosmin, seara împreună noi gătim. Îi fac salată, îi dau șunap, dacă nu-i place, tot cu noi un cap. Îi fac salată, îi dau șunap, dacă nu-i place, îi tot cu noi un cap. Îi fac salată.